Vineri a avut loc proba de contratimp individual. Plecarea s-a dat de la școala din Bucovoț, iar sportivii au pedalat prin Leamna până la pădurea Bucovoțului. Coborârea de revenire la bază a fost liberă în afara concursului. Clubul organizator CSM Craiova va fi reprezentat de sportivii Vasile Braia și Teo Matican. Un traseu complet, complex, din toate punctele de vedere. În primul rând, din punct de vedere tehnic, e foarte bun. Exact ce trebuie unui ciclist complet. Porțiuni de deal, curbe, porțiuni chiar de coborâre în care necesită multă atenție. Iar din punct de vedere al circulației este ideal, fiindcă, după cum vedeți, o mașină la o oră, rar întâlnim în România așa ceva. Există totuși o problemă. În România există două entități care pretind că reprezintă ciclismul românesc, iar la Miercurea Ciuc se desfășoară un alt campionat național. Aici vreau să vă fac o mențiune datorită faptului că COSR-ul și-a arogat o calitate din punctul meu de vedere anormală, unde a informat Uniunea Ciclistă Internațională că domnul Novak este președintele temporar al Federației Române de Ciclism, mi se pare un lucru ilegal. Deci COSR-ul nu putea să se pronunțe și să informeze UCI-ul înaintea unei instanțe. Deci aici este o greșeală totală și o dezinformare totală. Sâmbătă se va desfășura proba de fond. La ora 9, concurenții vor pleca de la Parcul Tineretului și vor parcurge distanțe între 80 și 160 de kilometri spre sudul județului Dolj, în funcție de categoria de vârstă. Duminică este programată proba de circuit de la ora 9, cu start și sosire la sala polivalentă spre Parcul Tineretului. Concurenții vor avea de parcurs între 40 și 80 de kilometri, mai multe ture. Din cauza concursului va fi restricționat traficul pe tronsonul Ciupercă, Parcul Tineretului.